Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, a început citirea. La baza pachetului avem 7 de bâte lumea, 9 de cupe. Ești într-un moment în care te bucuri foarte mult de tot ceea ce ai. Poate să fie o perioadă în care în relația de cuplu lucrurile funcționează bine sau pentru alții e un moment în care pur și simplu ați reușit să vă găsiți fericirea, împlinirea. Mai ales dacă ești femeie, uite, ești ca o împărăteasă. Deci e un moment în care ai tot ce-ți trebuie. E posibil să alegi tot ceea ce este mai bun pentru tine, să te răsfeți, să mergi în locuri importante sau în locuri care pentru tine sunt prețioase, fie că discutăm despre o valoare fizică, materială, fie că discutăm despre o valoare spirituală. Avem lumea și 7 de bâte, da? Deci e un moment de eliberare, simt eu aici să-ți transmit. Deci tu ești într-un moment în care te eliberezi, ești într-un moment în care crești. Eu văd aici un succes, văd o încredere mai mare în tine, văd foarte multă bucurie pentru cei mai mulți dintre voi, dar văd și foarte mult curaj de a face tot ceea ce îți dorești, pentru că văd aici o împlinire. E ca și cum spui, uite, sunt pe drumul meu, fac ceea ce trebuie, mă simt bine în pielea mea. Bun. Hai să vedem în continuare. Avem 8 de monede în plan personal, deci ești într-o perioadă în care e posibil să lucrezi mai mult fie de acasă, fie e posibil să lucrezi mult pentru casa ta sau e ca și cum ai treabă în casă. Pentru alții văd și un moment în care lucrați foarte mult cu sufletul vostru. Poate să fie și o activitate pe care o faceți împreună cu persoana iubită sau o perioadă, văd eu aici, în care faci multe lucruri, repet, pentru tine. Apoi avem 2 de monede, niște bani pe care îi dai, bani pe care îi primești, poate să fie și o perioadă în care reușești să-ți găsești un echilibru din punct de vedere material. Ce mai văd aici e că te afli într-o perioadă în care e ca și cum negociezi ceva. Pentru unii poate să fie și un moment în care vă concentrați mult pe partea de cheltuieli, da? Adică luați bani dintr-o parte, îi dați în cealaltă parte, dar mai văd aici și o oarecare indecizie. Posibil să fie nevoie, da? Să fii prins în următoarea perioadă, între prieteni și familie. Da? Ce mai văd aici? Uite, e cineva care încearcă să se apropie de tine, e cineva care încearcă să se apropie de sufletul tău, da? Și cumva încearcă să te convingă, doar că văd că e posibil să respingi această persoană. Hai să vedem despre ce e vorba cu 8 de monede. Și avem așa, 9 de cupe, regina de cupe și asul de monede. Deci uite, e un moment în care tu ți oferi multe lucruri ție, poate să însemne și o realizare din punct de vedere personal, fie că discutăm despre o relație, fie că discutăm despre o prietenie, fie că discutăm despre familia ta. Pentru unii mai văd aici și o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Este vorba despre o perioadă în care ești foarte sigur pe tine, ești foarte pozitiv. Văd că dacă ești femeie, ești foarte răbdătoare, ai o intuiție foarte bună în acest moment. Și ce mai văd aici, uite, asul de monede, deci o șansă care ți se oferă, un loc nou în care mergi, o persoană nouă care apare în viața ta. E ca și cum te gândești să mergi într-un loc nou, să faci ceva nou și uite, acolo avem asul de monede, deci primești o recompensă, primești o veste pozitivă, ceva începe să se rezolve. Hai să vedem în continuare cu 2 de monede ce trebuie să știi. 7 de monede, avem aici Marea Preoteasă. Da, în curând. Poate să fie în curând și faptul că aștepți un răspuns, da? Sau se poate amâna ceva și în momentul în care se amână lucrul respectiv, e ca și cum n-ai suficiente informații, e ceva legat de bani, de o așteptare în care ești pus, poate e ceva legat de o moștenire sau poate pentru unii pur și simplu poate să fie și un moment pe care ți-l iei tu cu tine și analizezi foarte mult ceva din trecut. Da? Vede aici niște secrete, o persoană misterioasă, secretoasă.
Mai vreau o carte. Roata destinului, ok, deci ție ți se schimbă destinul foarte curând. E un eveniment aici care nu mai depinde de tine și care, bineînțeles, îți aduce eliberare. E ca și cum se întoarce roata. Eu simt că tu ieși din această stare de indecizie, pentru că avem magicianul. Da? Deci e cineva aici în jurul tău care te poate ajuta. Poate să fie și un personaj, da, care minte, fură, e o persoană mai puțin plăcută și posibil să afli niște lucruri despre acest om. În curând, da, în plan profesional avem Marele Preot, o conexiune cu Zodia Taur, dar și un succes. E un succes legat de un examen, e un succes legat de o colaborare, un contract. Poate pentru unii e și un moment în care vă gândiți aici să studiați un anumit subiect mai bine, poate vă gândiți să ajutați oamenii din jurul vostru cu sfaturi practice, dar ce mai văd aici e o protecție foarte mare pe care tu o ai din punct de vedere profesional. Văd că ai foarte mult respect, da, din partea oamenilor din jur, sau chiar tu ești o persoană în care își urmărește anumite principii așa de viață. Apoi avem Diavolul, o conexiune cu un Capricorn, da? Două arcane majore. Este clar că din punct de vedere profesional lucrurile aici urmează să se schimbe. Două cărți în contradictoriu, Diavolul și Marele Preot. Poate să fie și o transformare a ta spre autenticitate în viitorul apropiat. Mai văd și o veste legată de bani care vine, dar pentru unii poate să însemne și o tentație foarte mare care apare. Hai să vedem Marele Preot. Eremitul, o conexiune cu Zodia Fecioară. Deci e un moment în care preferi să iei decizii de unul singur. Văd că dai dovadă de foarte multă înțelepciune în acest moment. Dai dovadă de răbdare, de retragere. E un moment de conștientizări pe care tu l-ai. Uite, avem 4 de monede. Tu ești foarte sigur pe tine, ești foarte sigur pe ceea ce ai, ești foarte sigur pe locul de muncă sau pe ceea ce tu vrei să faci. Pentru unii poate să însemne și o veste care apare și care ține de bani sau de o casă, uite. Poate să fie și ceva legat de un grup de oameni din care faci parte. Hai să vedem Diavolul ce spune. Și avem așa 10 de cupe, 3 de monede. O realizare, o bucurie care îți dă o mai mare încredere în tine. Poate e ceva legat de muncă, poate e ceva legat de studii, poate pentru unii că și cum mergeți la un curs, vreți să mai învățați ceva, vreți să mai faceți ceva, dar dacă aici tu aștepți un răspuns din punct de vedere profesional sau financiar, da, acesta este pozitiv, e clar. Avem regina de monede, asul de cupe, deci mai ales dacă ești femeie, văd aici o împlinire, o satisfacție foarte mare. Ți se poate propune așa cam ca un compromis. Temperanța, o conexiune cu un săgetător. Temperanța aici, uite, înseamnă faptul că tu te vindeci, dai la pace. Văd aici o așteptare. Văd și foarte multă răbdare din partea cuiva, dar avem și un cavaler de cupe și 6 de cupe. Deci, pentru unii totuși îmi apare fie faptul că veți fi atrași în viitorul apropiat de către cineva de la muncă, sau poate să fie și faptul că vă simțiți atrași aici de o activitate, e ceva ce vă place foarte mult. Deși eu aș merge pe ideea că e și de dragoste, parcă se îmbină așa lucrurile. Surpriza în toată povestea asta, 5 de bâte, gelozie, agitație, oarecare discuție în contradictoriu, o ceartă. Și avem nebunul, wow, surpriza are legătură cu o persoană geloasă, o persoană ciudat, da? E cineva care reacționează într-un mod nebunesc, poate să fie și un personaj care e gata să lupte, da? Pentru tine, pentru ceva anume, poate să însemne și o discuție în contradictoriu, un fel de ceartă aici care apare, dar poate să însemne și o nouă persoană.
Poate undeva, la o petrecere, la un eveniment, apare cineva. Pentru că, uite, nebunul e cineva foarte nonconformist. E o persoană care are o imagine de ansamblu. E o persoană foarte libertină din fire, cu o energie foarte înaltă. Ia să vedem noi cei cu 5-ul ăsta de bâte. Cei cu agitația asta aici. Cavalerul de spade. Surpriza e o persoană impulsivă, o persoană grăbită, e o persoană agresivă. Sau poate să fie și o decizie bruscă, da? Care se ia. Și e o decizie care ține de bani pentru unii dintre voi. Sau poate să fie și o problemă pe care persoana asta o are în legătură cu ideea de încredere. 4 de bâte. Deci, uite, surpriza are legătură sau surpriza se petrece fie undeva pe la amiază, fie la o zi mare, o zi sfântă, fie într-un moment în care tu te relaxezi, îți iei liber. E ca o zi de sărbătoare pentru tine. Regele de cupe, puterea, nebunul. Deci e cineva aici în jurul tău care pur și simplu ia rasna. Hai să vedem nebunul. Trei de cupe. O bucurie. O mică petrecere. Poate e cineva care într-un moment de nebunie, nu știu, înșeală sau face ceva. Pentru că eu cred că are legătură cu viața privată. Că și aici mi-a apărut faptul că cineva nu e sincer. Avem diavolul, o conexiune cu un Capricorn. Na. Uite, un personaj care se simte foarte atras, da? E cineva căruia îi place să dețină controlul, e o persoană foarte axată pe partea materială a lucrurilor, da? Și e un om căruia îi place foarte mult să petreacă, să se simtă bine, să se simtă întreg. A sărit o carte. Ia să vedem noi ce carte. 6 de monede. Surpriza are legătură cu niște bani, da? Bani pe care îi primești. Sau surpriza are legătură și cu faptul că această persoană poate vrea să-ți facă un cadou, posibil și asta. Poate să fie un personaj care riscă aici foarte multe. Am mai vrut o carte și mi-a ieșit Asul de spade, uite. Și un personaj hotărât. Un adevăr pe care îl afli. O victorie pe care o ai. Mai poate să fie. Și asul de bâte. Dragilor, aici e cineva care luptă cu toate forțele, da? Pentru dragoste, pentru un proiect, pentru ceva anume. E și un personaj care, uite, parcă e dualitate, nu știu, parcă e cineva cu părere de rău, agitat și care încearcă acum cumva să-și răscumpere greșeala. Pentru că eu văd clar o întâlnire pe care tu o ai. Hai să vedem ce zice și acest tarot. Care e surpriza cu nebunul ăsta și cu 5-ul de bâte? Și cineva o ia razna total în jurul tău. Surpriza are legătură cu un succes, iubire și tandrețe. Deci e cineva care îți propune dragoste. Doar că e un personaj foarte agitat, foarte curajos, e ca și cum omul ăsta își pierde mințile când te vede sau omul ăsta își pierde mințile dacă e deja în viața ta și reacționează într-un mod extraordinar de ciudat. Dar pentru tine, uite, e cu victorie, e cu dragoste, e cu tandrețe, cu vorbe dulci. Deci un personaj foarte hotărât. Uite, e cineva care are o revelație. Deci e ca și cum omul ăsta te vede și zice gata, asta e persoana potrivită pentru proiect, pentru relație, pentru sfaturi. Dar aici fie e vorba de un personaj cu uniformă, fie este vorba despre o persoană foarte bine organizată. E un personaj foarte hotărât ăsta și foarte serios. Are un program foarte bine pus la punct. Mai vreau o carte. Avem retragere, bârfe și gânditorul. Discuții în contradictoriu, gând. Și văd pe cineva care se retrage din toată povestea asta.
Eu simt multă dualitate. O revelație importantă, da? Poate să fie și un adevăr pe care îl afli, dar așa cum am zis, și cineva care deodată devine hotărât sau hotărâtă și acționează. Da? Avem o vizită, un risc, o femeie cu părul deschis la culoare sau o femeie blondă, un inamic. Interesant. Hai să vedem ce zice și acest oracol pentru tine. Ia să vedem. Surpriza. A ieșit deja o carte. Surpriza avem așa, un sicriu, ceva ce se închide, un nou început, o creștere, o schimbare, tranziție, eliberare. Deci e clar aici că ceva se închide, ceva se finalizează. Avem un cuțit înfipt în spate. Opa. Da? Durere de inimă, separare, decepție, un atac șocant. Deci e vorba de niște persoane care e posibil, da, să aibă niște probleme. Se ceartă, nu știu, se bat, ceva se întâmplă aici, da? Pentru că e clar vorba despre cineva, uite, care e foarte rănit sau foarte rănită. Iar apoi avem inel de logodnă, angajament, parteneriat, eternitate, uniune și apoi avem fotografii. A te uita sau cineva care se uită la fotografiile tale. Cuiva este dor de tine. Sau cineva îți cere, știu eu, să faceți o fotografie. Mai vreau o carte. Și avem o separare, cineva supărat, cineva căruia este dor de tine, cineva care se gândește la tine, un viitor nesigur, cineva care ascultă. Na. Eu cred că are legătură aici cu cineva care pur și simplu ia razna așa deodată. Părerea mea. Care e surpriza? Mai vreau niște mesaje de aici. Ce cu... Hoțul, moartea și bărbatul. Cineva care deodată fuge, pleacă, închide ceva. Și are legătură cu o casă. Deci poate e cineva care are probleme într-o casă. Cineva care vine către tine. Și avem drumul și fidelitate. Deci uite, e cineva care îți păzește drumul sau cineva care nu te lasă să pleci. Poate e cineva care stă și te așteaptă undeva, nu? Cineva speră mult la tine. E o persoană, uite, surpriza, eu cred că are legătură cu un fel de confruntare, da, între vechi și nou. Pentru că văd, uite, totuși avem preotul și dorința, deci e vorba de cineva care totuși își dorește ceva stabil, ceva serios, e un personaj foarte hotărât, doar că, repet, această situație complicată e posibil să agite cumva spiritele. Hai să vedem ce zice oracolul. Un mesaj iau. Bani, abundență, noroc. Da? Poate să fie și încredere, poate să fie vorba și despre un moment în care te simți în apele tale, te simți în lumea ta și din nou avem noroc, bani. Deci surpriza are legătură cu niște bani, cu un noroc pe care îl ai.
Poate pentru unii are legătură pur și simplu cu o situație în care vă simțiți voi agitați, ziceți, băi, o merge, nu o merge, o fi bine, nu o fi bine și până la urmă văd că e ok. Și avem putere, succes. E ceva ce se întâmplă aici ca prin magie. Poate avea legătură și cu o persoană înțeleaptă, o persoană care are și foarte multă intuiție. Din nou avem zodia Taur, zodia Gemeni, da? Avem abundență, comunicare, deci probabil niște vești legate de încredere, legate de bani, legate de stabilitate. Poate să fie și un fel de negociere aici, pentru unii. Și avem zodia Berbec și Balanță, deci cineva care acționează, e foarte hotărât. Și avem, uite, Venus, da? Deci e și despre dragoste, confort, abundență, talente. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.